Bun venit la episodul 3 din miniseria Spune Stop amânărilor. În episodul anterior am discutat despre două tipuri de personalități care amână frecvent, perfecționistul și ezitantul. Sper că dacă ai reușit deja să te regăsești în unul dintre cele două stiluri, ai început deja să implementezi sugestiile pe care le-ai primit la sfârșitul episodului 2, tocmai pentru a putea să spui mai ușor și mai repede stop amânărilor. Astăzi vom explora alte două tipuri de personalitate care amână frecvent, visătorul și căutătorul de adrenalină. Țin să precizez că cele 4 tipuri de personalitate care amână, prezentate în această miniserie, nu sunt singurele. În literatura de specialitate puteți găsi multe altele, însă în această miniserie am ales să le prezint doar pe cele 4. La fel ca în episodul trecut, vreau să vin cu exemple concrete, asemănătoare cu ceea ce am întâlnit eu în ședințele mele de coaching, dar și cu sugestii utile, tocmai pentru a putea să spui mai ușor și mai repede stop amânărilor. Haideți să o cunoaștem astăzi pe Ana. Ana a avut întotdeauna idei mărețe. Își dorește de foarte mult timp să își deschidă o mică afacere bazată pe o pasiune veche. În fiecare săptămână ea visează cum anume va fi când își va deschide afacerea, cum va arăta magazinul și site-ul și cum va interacționa cu clienții săi. Însă când vine vorba de a se așeza efectiv la birou și de a începe munca, de a seta planul de afaceri, de a scrie textul pentru site, Ana amână constant. Ea visează în continuare, dar nu face pași mici și constanți pentru a-și atinge obiectivele, pentru că este teamă de dificultățile practice și provocările care ar putea să apară. Ana reprezintă visătorul. Visătorul este blocat între idei mari și lipsa de acțiuni practice. Visătorii tind să amâne pentru că nu au o structură clară sau pentru că se simt copleșiți de detalii. Adesea, visătorul preferă să rămână în această etapă de planificare, unde totul pare perfect, decât să înceapă efectiv munca, care de foarte multe ori este plictisitoare și dificilă. Și de multe ori preferă chiar să treacă de la o idee la alta, tocmai pentru a rămâne în continuare în faza de planificare. Trăsătura cheie a visătorului este că îi lipsește un plan de acțiune clar, iar tendința de a visa la un rezultat perfect îl împiedică să înceapă să facă pașii mici necesari pentru a-l atinge. Haideți să ne uităm acum la Alexandra. Ea este recunoscută pentru că face lucrurile întotdeauna pe ultima 100 de metri. I-au spus asta și prietenii și colegii de la serviciu. De exemplu, dacă are de predat un proiect vineri dimineața, ea nu va începe lucrul la el decât joi după amiaza, preferând să se ocupe între timp de sarcini mai puțin stresante, mai puțin presante, până în ziua dinainte de ziua limită. Îi place senzația aceasta de presiune care o motivează să lucreze intens pe ultima 100 de metri. În realitate, Alexandra ajunge să fie mereu stresată pe ultima 100 de metri, lucrează chiar până noaptea târziu și predă rapoartele în grabă cu greșeli pe care le-ar fi putut evita dacă ar fi început lucrul mai devreme. Alexandra este tiparul căutătorului de adrenalină. Acest tip de personalitate amână intenționat pentru că se bazează pe presiunea timpului ca factor motivațional. Trăsătura cheie a căutătorului de adrenalină este dorința de a simți stresul momentului final pentru a se mobiliza, însă acest stil duce de cele mai multe ori la rezultate inconsistente și la epuizare. În următorul episod vom trece în următoarea etapă și vom explora mai în profunzime de ce amânăm. Am făcut câțiva pași, dar veți afla mai multe detalii în episodul viitor, așa că stați aproape dacă vreți mai multe detalii. Așa cum ți-am promis, la finalul fiecărui episod vin cu niște sugestii și strategii utile pentru a putea să spui stop amânărilor mai ușor și mai repede. Dacă ești visător, stabilește-ți un plan de acțiune clar și pași mici și concreți cu care să începi, singur sau cu ajutorul cuiva care te poate ghida în stabilirea planului tău. Nu lăsa perfecțiunea visului să te împiedice să începi.
Dacă ești căutător de adrenalină, încearcă să-ți creezi mici momente de presiune pe parcursul proiectului, împărțindu-l în etape cu termene limită mai scurte. Ne vedem la următorul episod pentru a descoperi care sunt factorii care ne fac să amânăm. Haideți să redesenăm timpul împreună. Stai aproape!